adresez celor mai mici bobocei ai școlii noastre. Începem cu clasa, cu grupa mică, unde anul acesta avem la școală un efectiv de 23 de preșcolari. Vă rugăm să-i aplaudați și să le dați. De asemenea, pentru clasa pregătitoare avem un efectiv de 43 de elevi. 43 de copii, avem două clase pregătitoare. Îi aplaudăm și le spunem. Sunt sigură cu cei care pășesc anul acesta în clasa a 5-a. Au niște emoții deosebite, parcă mai mari decât le-au avut pe cele din clasa a 4-a, din clasa a 3-a, pentru că este o noutate pentru acești copii. Nu-l mai au pe domnul învățător, nu-l mai au pe doamna, nu mai au pe doamna învățătoare, deși ei au avut învățător 4 ani de zile. Dar nu trebuie să aibă emoții, pentru că vor avea din nou un sprijin în domnul sau doamna diriginte, în profesorii care o să-i călăuzească pe parcursul a 4 ani de zile. Urez de asemenea succes elevilor de clasa 8-a, care îi așteaptă un an greu, mai greu pot să spun față de cei din urmă, trebuie să apuce serios de învățat și doresc ca rezultatele voastre să fie mai bune decât a colegilor voștri de anul trecut, deși colegii noștri de anul trecut au obținut rezultate bune și foarte bune. Am obținut 80% promovabilitate la evaluare națională. Deci rezultate deosebite la nivel de comună și doresc să-i aplaudăm pe copiii care anul trecut au luat rezultate bune. Și majoritatea copiilor au înțeles că trebuie să meargă mai departe, să meargă la liceu și la școli profesionale. Felicităm părinții care au înțeles că trebuie să-și dea copiii la școală. Ne bucurăm enorm pentru că începeți, dragi părinți, să realizați că viitorul dumneavoastră depinde, în primul rând, de școala la care copiii trebuie să meargă. Mă alătur de asemenea corpului profesoral, colegilor mei, cadrele didactice, cărora le doresc un început de an școlar bun, le doresc multă sănătate, îi asigur de tot respectul meu, veți avea în mine tot sprijinul pe care îl doriți, vă urez succes și să vă gândiți că viața acestor copii este pe o perioadă de timp în mâinile dumneavoastră. Să încercăm să zidim personalitatea copiilor care ne vin la școală, să punem cărămidă cu cărămidă, să construim niște personalități, niște oameni deosebiți cu care să ne mândrim pe parcursul anilor care vor veni. De asemenea, părinților, le urez multă sănătate. Să vă bucurați de copiii dumneavoastră, să aveți grijă de ei, să-i purtați la școală în primul rând, bucurați și să aveți siguranța că atunci când îi trimiteți la noi la școală, ei sunt în siguranță și că ne vom da toată silința să avem grijă de ei și să considerați că atunci când îi trimiteți la școală, vor avea fie o mamă, fie o tată pe care o să-l găsească la doamna dirigintă, la domnul profesor sau la doamna profesoară. Vă asigur de tot sprijinul nostru că ne vom da silința să facem oameni din copiii dumneavoastră. Rugămintea noastră este ca și dumneavoastră, în orele pe care rămân după școală, să continuați activitatea
pe care noi o începem la școală. Adică să-i disciplinați, să-i creșteți frumos, chiar dacă se spune că cei 7 ani de acasă contează foarte mult, ei trebuie să continue și după cei 7 ani, că nu doar școala are obligația de a învăța, ci și părinții. Mulțumesc autorităților locale, chiar dacă domnul primar nu este astăzi aici cu noi, a avut o problemă foarte importantă, dar domnul viceprimar este alături de noi. Vă aduc la cunoștință că am avut sprijinul autorităților locale pe tot parcursul verii, cât am avut curățenia, au fost alături de școală și orice problemă pe care am avut-o, am găsit sprijin atât în Consiliul Local, cât și la domnul primar și la domnul viceprimar. Mulțumim foarte mult! O să iau în ordine clasele și încep cu grădinița. La grupa mică avem 23 de preșcolari, cum v-am anunțat, educator fiind doamna Alexandru Marinela. Vă urăm succes și să preluați. Da. Grupa mijlocie, cu un efectiv de 25 de preșcolari, doamna educatoare Borșanu Elena. Grupa mare, cu denumire mare și la efectiv, 32 de preșcolari, domnul educator, va fi pasile, vă urăm. Clasa pregătitoare, am înțeles că toată vara, toată vacanța ați avut o întrebare, părinții, așa e, am dreptate. Avem cadre noi, este vorba de doamna Lamban Cătălina. Cu un efectiv de 21 de elevi, clasa pregătitoare B, doamna învățătoare diaconul Anda Marin. Le urăm succes în nou an școlar și le spunem bun venit în școala noastră și ne dorim să rămână până când ies la pensie. Clasa 1A. Învățător venit de Paraschiva cu un efectiv de 20 de elevi. Clasa 1B. Domnișoara Lemne Lăcrămeara Zanfira.